Ok, azi vom face un videoclip despre asta. Dar uitați-vă, seara a fost o ploaie imensă, că să mai zicem de tunetul de la ora 6:30 în care m-a speriat și am început să plâng, dacă de tare s-a auzit. Ok, să începem prima oară afară. Aici e foarte mizerie pentru că doar uitați-vă cât pământ este acolo lângă scară, pentru că acel pământ provine de acolo. Și stai, că nu vreau să-mi scap telefonul. De pe acel dâmbul ăla se vede gen de la copacul acela. Așa. Are o piatră, dar nu prea se vede din cauza copacului acela. Și piatra aia nu era așa de descoperită, să zice, era foarte asupată și plus că acel dâmb era mult mai sus. Nu era așa de lăsată jos, era mult mai sus și de aia s-a stricat. Din păcate. Așa mă vei cea mai de una handicapată. Ok, și bine s-a stricat. Ei bine, din păcate, acest cartier oricum este dezordonat și acest cartier se numește Hericoan. Și oricum, pentru că aseară a fost o ploaie imensă, doar uitați-vă ce de gunoi. Și doar gen eu cu niște prieteni și verișori de mei am făcut curat lună, gen era foarte frumos. Și peste a doua zi era vraiște. Și gen doar uitați-vă că uitați cât e balta. Uitați-vă și voi cât e balta este. Oribil. Și mai ales că acel dâmb, cred că dacă cade gard, o să cade și dâmbul și bine o să fie foarte rău, pentru că nu vreau să-mi imaginez că piatra aia ține tot gardul, efectiv. Nu chiar pe tot, jumate pe tot, normal pe tot, că na, gen, adică și efectiv nu vreau să mă gândesc la ce se poate întâmpla. Și gen, dar este și gen, efectiv este oribil, doar uitați-vă, adică gen aici când plouă e vraiște, efectiv vraiște. Și nu numai, a zis că o să plouă pe la al 3, este ora, cât este ora? Este 11. Este 10:45. Și adică gen doar, uitați-vă, porumie este acolo, dar gen dâmbul ăla poate să nu mai există. Și adică gen acolo e oribil. Și gen acum mă uitam și eu puțin la Sponge Bob. Dar doar uitați-vă ce dezastru complet de afară. Și gen pe mine nu știu, că muntele de acolo, gen dâmbul ăla nu poate să provină tocmai pe partea aia, dar dacă cade și gen în timp ce plouă cade, pentru că el e ca și cum că se topește în timp ce cade și gen în timp ce plouă el e ca și cum că se topește. Ei bine, și de aceea, dacă s-ar putea să plouă în timp ce va cădea acest dâmb, ok, e foarte lung, gen de la blocurile vechi până în jos de toate. Și adică gen dacă ăsta cade, se duce avalanșă care pe partea cealaltă. Și adică ar fi logic că rămâne fără acea vecină grijulie a acelei grădini. Uite ce. Așa, gardul ăla verde. Verde am zis, unde sunt chestiile alea lungi cu... Uite, această grădină, așa, ea este grijulie acolo și dacă dă cineva merge acolo, o mai primești peste o săptămână înapoi. Și bine, doar uitați-vă că gen acea chestie absorbe toată apa și gen nu prea e ud, doar uitați-vă pentru că gen sunt foarte murdare blocurile. Când plouă, este miracol că le vezi puțin mai albe, dar dacă pui așa degetul gen să zici de acolo, să-l dai până la finish, până la sfârșitul blocului, ai degetul negru, deci efectiv foarte negru.
Și ei bine, acele bări sunt și ele foarte murdare. Mi-am făcut și o bătătură în palmă, dar nu se văd pentru că da. Și ei bine, acele bări le ador și mai sunt și după colțul ăla blocului mai sunt în cotură și gen și după colțul ăla mai este în cotură, uite, primăvara. Și gen și în spate la blocul este o încotură de bări, adică sunt foarte multe bări, efectiv. Ok, dar farurile nu merg prea bine. Ei bine, după colț, mai în față, gen la sfârșitul colțului, nu ăsta, celălalt, gen blocul ăsta, general celălalt colț din spate, este un far și are gen chestia aia așa care luminează, are complet diferită și merge mult mai bine. Ok, blocul ăsta, doar pentru că e cu gaze, are mai multe camere și e mai mare. Ei bine, și blocul în care stăm eu, efectiv, are doar câte 2 camere și... Da. Deci, totul este incorect, doar pentru că ăla e cu gaze și este mult mai înalt din cauza dâmbului. Ok, dacă nu era dâmbul ăla mic, blocul ăsta nu era așa înalt. Și efectiv e foarte multă mizerie. Și adică mai ai ce să faci, efectiv. Și o să revenim poate altă dată cu partea a doua din acest videoclip, pentru că da, o să revină o altă parte mult mai bună, mult mai rea. Și bine, poate o să-mi arăt și fața în această parte, dar doar uitați-vă la această mizerie. Și complet toți copiii răi din acest cartier rup foile care sunt anunțuri foarte importante, le rup. Ei bine, așa se întâmplă și la noi la bloc, dar uitați-vă că gen ușa de la bloc s-ar putea să cadă peste noi într-o zi când noi ieșim din bloc, din cauza pentru că gen câteva lame sunt deja desprinse, rupte, ușa de pe hol este spartă, numai că are 2 suprafețe, una înăuntru și una afară. Gen de pe hol, adică la intrare și la ieșire. Și gen are 2 suprafețe și e doar suprafața spartă este doar cea dinăuntru și este mai ok. Pentru că altfel puteam să înghețăm de frig și da, înghețăm de frig pentru că e un vânt extrem, dar nu se vede. Și e bine, o să revenim cu partea a doua, dar nu chiar acum, poate mai târziu sau poate chiar mâine, nu știu sigur. Deci o să revenim, dar nu uitați-vă că e dezastru complet aici. Deci cine locuiește în cartierul Hericoandă să dea acolo un like sau un comentariu, pentru că e adevărat. Și da, efectiv, doar uitați-vă cât de dezastru e.